pozitiv. Dragi prieteni, urmașii lui Hristos, care v-ați adunat în această seară pentru a-L mărturisi pe cuvântul întrupat, sunt foarte bucuros să revin într-o comunitate care este pentru atâția o pildă despre ceea ce înseamnă lucrarea misionară, despre ceea ce înseamnă curajul mărturisirii, despre ceea ce înseamnă îndrăzneală. Și vin la recomandarea unui prieten, fratele Ovidiu Duhora din California, pe care l-am vizitat acum o lună de zile. Și sunt foarte bucuros că am descoperit această comunitate extraordinară în care deja mi-am făcut câțiva prieteni. Și sunt recunoscător celor care m-au rugat să împărtășesc și din înăuntru și puțin din afară, pentru că vin din România, măcar în acest sens sunt puțin din afară, ce înțeleg, ce văd, ce simt că se petrece astăzi cu o instituție care se află fără doar și poate sub un atac. Și vin în calitate de tată și de soț, de fiu, de bună seamă și de frate, vin ca un micălăcean care a crescut la poalele munților Apuseni, într-o familie bogată, spiritual, în care am avut un străbunic care umbla, avea lucrarea lui și umblarea lui cu Dumnezeu, cu frații de la oastea Domnului. Am avut o mătușă care era penticostală, am avut și am încă o bunică care era baptistă și a fost baptistă întreaga ei viață, un bunic care a fost cantor la Biserica Ortodoxă. Dintr-o asemenea lume vin și vreau să vă spun ce văd și ce simt la o intersecție, la o răscruce. Pentru că țara se află la o răscruce a noastră și a dumneavoastră. Și pentru că viețile noastre întotdeauna în fața Cuvântului Dumnezeu se află la o răscruce. Vreau să observ și să salut prezența unui număr foarte mare de tineri în această biserică. Fapt care îmi reamintește cuvântul unui președinte american care a spus: fericiți cei tineri, căci ei vor moșteni datoria națională. În cazul nostru va fi diferit, pentru că voi vă pregătiți să moșteniți cu totul altceva. Și despre asta am să vorbesc, însă am să-mi iau un instrument care mă ajută pentru asta, pentru o convorbire despre ce înseamnă cu adevărat moștenire. Ce înseamnă cu adevărat să faci parte dintr-o familie spirituală, în primul rând, dar nu numai. Și sunt sigur că în această sală sunt părinți, sunt copii, sunt adolescenți, sunt bebeluși, care mai devreme sau mai târziu vor intersecta această problematică. Pentru că, iubiții mei, trebuie să recunoaștem că lucrurile se schimbă mai repede decât ne-am așteptat, că trebuie să recunoaștem că, până la urmă, cineva presează pentru că această schimbare să se producă, o schimbare în tot ceea ce înseamnă definiția familiei pe care noi am moștenit-o milenii la rândul de la strămoșii noștri. Există, deci, o provocare cu care frățiile voastre vă confruntați mai mult decât poate încă românii, cu care familia Bornariu din Norvegia se confruntă deja într-un mod dramatic, care este această schimbare a înțelegerii noastre comune despre ceea ce înseamnă familie, o schimbare care a început cu 50 de ani în urmă, după o revoluție, în 1968, petrecută la Paris, a mai fost una la 1789 sângeroasă, petrecută tot acolo, și o altă revoluție, după cum știți, petrecută la Moscova în 1917. Toate aceste revoluții care împiedică, de fapt, trăirea revelației, au schimbat înțelegerea asupra familiei. Primii care au făcut asta au fost dascălii fără de Dumnezeu, profesorii care, vorbind studenților în universitățile occidentale, au strecurat în mintea lor îndoiala. Îndoiala că ceea ce au învățat, că ceea ce au primit, că predania cea bună din biserică luată poate fi pusă la îndoială. Că poate bărbatul și femeia nu sunt doar singurii calificați să fie părinți, că poate un copil poate să crească și fără tată. Și am o veste proastă pentru noi toți.
astăzi în familiile afroamericane, numărul de copii care cresc fără tați, fără figura masculină a bărbatului, este de peste 70% din familiile acestea ale comunității afroamericane, erau doar 30% în anii 60. Și bineînțeles, treptat, acest flagel a afectat și viețile albilor, care astăzi, în proporție de 40%, rețineți, se nasc în familii fără tați. Totul a plecat de la o încercare a unora de a face experimente pe seama noastră și s-a ajuns foarte departe, într-un punct în care cinematografia glorifică aceste întâmplări, ne face să înțelegem că nu e nicio problemă, sau ne îndrăznim să ne ceară să înțelegem că n-ar fi nicio problemă, și pe lângă, bineînțeles, acțiunea culturală sau subculturală a unora, avem de-a face cu o transformare dramatică, profundă, la nivel juridic și la nivel politic. Până la urmă, dacă doar artiștii de la Hollywood ne-ar spune povestea lor, n-ar fi așa de grav. Mai grav este că unii politicieni, parlamentari, în majoritatea lor chiar, încearcă să pronunțe aceste noi realități peste capetele noastre. Așa a apărut Norvegia. Așa a apărut criza familiei Bodnariu, care reprezintă comunitatea dumneavoastră și a noastră, a tuturor creștinilor români și nord-americani și est-europeni și, până la urmă, a tuturor creștinilor de pe acest pământ. A apărut ca rezultat al unei decizii luate de un stat de a crea instituții, nu doar curente, nu doar păreri, ci de a crea instituții menite să schimbe definiția familiei. Prin urmare, avem de-a face cu două crize. O criză generală a credinței și a înțelegerii familiei și, dacă nu îngăduit, o criză particulară a rolului tatălui în societatea contemporană. Putem vorbi chiar despre un abandon al responsabilității pe care, până la urmă, tații, în mod special, și-au asumat-o întotdeauna. Gândiți-vă ce oameni extraordinari a avut civilizația occidentală, care au crescut cu această credință că decalogul nu s-a înșelat când ne-a spus cinstește pe tatăl tău, iată ordinea, și pe mama ta. Cinstește pe tatăl tău și pe mama ta. Cu această credință a crescut Winston Churchill, cel care a înfruntat dictatura nazistă și care l-a oprit pe Hitler din drumul său către barbarie. Cu această credință am crescut și noi, cu această credință au crescut și părinții dumneavoastră, că trebuie să ne cinstim tatăl și mamă. E bine, astăzi ne uităm în jurul nostru și ne uităm cine ne conduce. Și unor interesant să vă uitați la ce fel de părinți au avut cei care vor acum să ne conducă pe noi. Dacă au avut cumva părinți, fac o aluzie fină la un președinte al Americii, despre al cărui tată nu știm mai nimic, nu știm unde s-a născut, cât a stat cu fiul său, ce l-a învățat la masă, acolo unde cele mai importante lucruri se petrec. Nu știm ce a făcut tatălui Barack Obama cu președintele actual al Americii când el era mic. Și nu știm pentru că tatălui l-a părăsit de vreme. Dar o națiune întreagă l-a ales pe Barack Obama fără să știe acest detaliu important. Oare contează sau nu să ai un tată atunci când crești? Contează pentru fete? Contează pentru băieți? Cu siguranță contează. Și știu că mă grăbesc să iau avionul marți ca să-mi reîntâlnesc fica de numai 7 luni, pe Maria. Și știu că în această biserică și vreau să vă omagiez, să vă felicit și să vă apreciez pentru faptul că aveți grijă de acești copii. În această biserică sunt tați care au grijă ca un copil să pună mâna pe un instrument. Și ce frumos au cântat. În această biserică sunt mame care au grijă ca un copil, băiat sau fată, să învețe poezia. Și ce frumos au recitat. Și în această biserică sunt păstori care au grijă ca tinerii să învețe rugăciunea. Și ce frumos s-au rugat. Acesta este darul paternității și al maternității. Aveți mulți învățători, dar puțini părinți, spunea Apostolul Pavel.
Și ce frumos este să fii înzestrat un părinte grijuliu. Mozart nu ar fi existat dacă n-ar fi fost un tată acolo, Leopold, care să aibă grijă de copilul său, care să vadă de vreme ce daruri se ascund în sufletul acestui copil, Amadeus, care este de fapt un cuvânt minunat, darul lui Dumnezeu, și pe care l-a luat și l-a plimbat pretutindeni în Europa ca acest Mozart, tatăl său, pentru ca lumea întreagă să vadă minunea acestui dar nemaipomenit. Știți că se spunea un teolog evanghelic, spune asta, că atunci când îngerii stau unii cu ceilalți, cântă Mozart. Și atunci când apare Dumnezeu, ei cântă Bach. E important să ne învățăm copiii să deslușească aceste frumuseți ale creației, dar vă spun că fără un mentor sau fără o călăuză, acest lucru n-ar fi cu putință. Aș putea merge mai departe să vă vorbesc despre cum a impactat, cum a marcat viața unui alt președinte, Benjamin Franklin, prezența tatălui său, timpurie, în viața copilului. La 12 ani, tatălui Benjamin Franklin l-a luat de mână și l-a dus într-o fabrică de ceară și de lumânări, pentru că acel copil care ulterior va deveni președinte și, bineînțeles, un polimat, un om de știință, un inventator, un om pasionat de tipografie, să vadă la 12 ani ce înseamnă să muncești. Nu e prea devreme, la 10, la 12 ani, să-ți iei copilul să muncească alături de tine, acolo unde te vei afla. Și au făcut asta și părinții noștri, am făcut-o, îmi amintesc și eu, chiar dacă era comunist, am plecat cu bunica la 10 ani să culeg diferite roade ale pământului și acea lecție dură, aspră a muncii agricole, cred că m-a învățat să prețuiesc mai târziu munca. Sigur că aș putea vorbi despre alte figuri, dar timpul nu ne permite, ale lumii acestea, despre un Filip al II-lea, rege al Macedoniei, care l-a dus pe fiul său la numai 13 ani. Pe Alexandru cel Mare l-a dus unde? În școala unui mare învățător. Unui mare gânditor numit Aristotel. Toate acestea sunt imagini ale grijii, fără de care floarea din sufletul copilului nu poate să crească. Și cu atât mai mult pentru noi creștinii, dragii mei, această floare este mai parfumată, mai frumoasă, când darul primit de la părinți și îndeopște de la tată este chiar darul credinței. Pentru că nu am putea să ne numim fii ai Dumnezeului cel preanalt dacă nu am recunoaște întâi de toate paternitatea lui Dumnezeu. Dacă există astăzi o criză a paternității sau a maternității și deci o criză a familiei, o criză de încredere între copii și părinți, o criză a comunicării și a dialogului, o rată a divorțului extraordinar de ridicată, este și pentru că există o criză a încrederii noastre în Dumnezeu și o neputință de a recunoaște în Dumnezeu un tată. Un tată care iubește, un tată care investește, un tată care așteaptă și fiul risipitor și care, văzând că primul pas e făcut de acest fiu risipitor întors spre casă, face și el doi pași și îl îmbrățișează și îl mângâie și îl primește. Acesta este Dumnezeul nostru. Un Dumnezeu iubitor. Un Dumnezeu răbdător. Un Dumnezeu generos și bogat. Un Dumnezeu care e boier, spunea Nicolae Steinhardt, nu un contabil. Și când Dumnezeu dă daruri, dă cu o revărsare fără sfârșit. Și poate cel mai mare dar pe care noi l-am primit în această Sfântă Scriptură, în acest cuvânt al Său, al lui Dumnezeu, este darul istoriei lui Avraam. Părintele credinței noastre. Nu este un tată mai bun pentru noi oamenii, în termeni lumești, în termeni istorici, în termeni concreți, decât Avraam cel care a ascultat chemarea lui Dumnezeu și care a devenit părintele tuturor neamurilor care au crezut în Dumnezeu. Avraam este părintele nostru, spune Apostolul Pavel.
Și aș vrea în următoarele clipe să încercăm să stăruim puțin asupra acestui cuvânt scris și revelat nou prin gura apostolului și a lui Moise și să vedem care sunt atributele unui tată bun. Pentru că mai devreme sau mai târziu tinerele care cred că va sosi clipa și ceasul să se unească în destinele lor cu un bărbat vor dori să aibă nu doar un soț și un tată lângă ele. Și poate unele se gândesc deja la logodnă, care e o stare de arest preventiv. Alte persoane poate se gândesc deja la căsătorie. Oricum ați lua-o, când în general tinerii se gândesc la iubire, părinții se gândesc la moștenire. Oricum ați lua-o, trebuie să vă gândiți cum trebuie să arate soțul meu? Cum trebuie să arate ginerele meu? Cum poate să fie alesul inimii mele și ce obligații am dacă deja am spus da în fața lui Dumnezeu? În calitate de soț sau în calitate de tată, pentru că spui un da în fața lui Dumnezeu când îți asumi și paternitatea. Da, voi fi tatăl acestui copil până la adânci bătrânet și voi avea grijă de el. Ce calități trebuie să ai? Și atunci cred că cel mai bun răspuns ne vine tot din Sfânta Scriptură. Unde Apostolul îi prezintă pe Avram cel care apare, dragii mei, gândiți-vă cum apare Avram. Apare în istoria umanității ca să zgârție lumea și să stârpească idolatria care era predominantă. Când apare Avram? Avram apare când Adam a căzut. Când legământul a fost stricat. Când prin neascultare și necredință Adam l-a nesocotit pe Dumnezeu și Dumnezeu, ca întotdeauna, vrea să reînnoiască legătura cu noi. E nerăbdător să găsească un om. Unul singur măcar. Cu care să poată să-și înceapă lucrarea lui. O lucrare, gândiți-vă, începută cu un om care venea din Mesopotamia și pe care Dumnezeu îl trece în mod miraculos prin atâtea locuri, prin Canaan și apoi Egipt și din nou prin Canaan, pentru a-l învăța ce înseamnă să pierzi și să câștigi deopotrivă. Pentru a învăța pe acest Avram, ceea ce dumneavoastră ați învățat deja, să lăsați lucruri omenești în urmă, să lăsați casa dumneavoastră, mormintele copiilor sau ale bunicilor, să lăsați visele tinereții pe care le-ați avut în România pentru marele necunoscut care a fost și poate rămâne încă Canada. Asta ați făcut dumneavoastră, ați devenit pelerini într-un fel ai credinței, așa cum Avram a trebuit să fie și el un pelerin al credinței și să lucreze în fiecare clipă cu această chemare în inimă și în minte pe care n-a trădat-o niciodată. Avram ne apare, spune Apostolul, ca un om drept. Dar ce dreptate este dreptatea lui Avram? Pentru că în alte locuri ni se spune dreptatea omului nu e nici cât o cârpă degerată, nu în fața lui Dumnezeu. Dreptatea lui Avram, ni se spune, este nu o dreptate justificată de fapte care să-i permite eventual, cum se spune astăzi, o aroganță. Nu este această dreptate a lui Dumnezeu. Și nici a lui Avram. O dreptate bazată, repet, pe îndreptățirea de sine prin fapte. Această îndreptățire de sine prin fapte o pot revendica farisei, o pot revendica mai mari acestei lumi, inclusiv împărații și domnitorii, cei care cred că făcând un șir de fapte bune, pun temelie la soclul propriilor statui și care sper că undeva posteritatea îi va pomeni și va aplauda. Asta fac oamenii mari a acestei lumi cu gândul doar la recunoașterea celorlalți din fapte. De ce? Pentru că oamenii adesea nu văd inima. Pentru că adesea credința din lăuntrul sufletului nu se vede.
Și atunci, oamenii adesea, uitați-vă și în jurul nostru, și în jurul dumneavoastră, la serviciu sau oriunde în societate, pariază pe ceea ce, doar pe ceea ce se vede. Ori Avram ne spune, apostolul, dacă ar fi fost îndreptățit sau îndreptat din lucrările sale bune, ar fi avut cu ce să se laude în fața lui Dumnezeu. Dar nu despre această laudă este vorba. Dreptatea lui Dumnezeu e alta, are o altă gramatică și aceasta i s-a descoperit lui Avram prin ce? Prin credință. Și aici vine momentul cel mai important. Ce are de făcut un tată? Pe lângă faptul că este un bun chivernisitor al unei averi. Avram era un om bogat. Era un om înstărit, a cărui avere consta într-o mulțime de cornute, de oi, de boi, de cămile și asin, de aur și de argint. Știm acest lucru. Și Lot, fratele său, era bogat. Și ca bun chivernisitor al acestei averi, cu siguranță ca tată Avram nu risipea. Nu pierdea ceea ce avea pentru familia sa. Însă, el nu este bogat doar din punct de vedere material. Și ca tată nu se gândește doar la o moștenire pe care să o lase copiilor săi. El este bogat în credință. El este bogat spiritual. Și această credință, repet, este o credință care a zguduit întreaga umanitate. De la Avram și de la poporul evreu, istoria lumii n-a mai fost aceeași. S-au zguduit imperiile. Imperiul egiptean, Imperiul roman, Imperiul persan, Imperiul babilonian, Imperiul chinezesc și toate celelalte imperii s-au zguduit pentru că a avut acest Avram. Din Urul Caldei, credință în cel prea înalt. Avram deci apare cu credința pe care Adam n-a avut-o. Avram apare și ascultă. Ce ascultă oare? Glasul pe care alții îl ignoră. Și astăzi. Chiar și astăzi. După mii de ani. După 3000 de ani. Astăzi ignoră mulți, prea mulți, mulți tați. Și poate chiar multe mame ignoră glasul celui prea înalt care l-a chemat pe Avram să facă un drum. Un drum către pământul făgăduinței. Îndreptarea aceasta pe care Adam n-a acceptat-o, a refuzat-o și pe care Avram o primește, este o îndreptare a celui care reface legământul cu Dumnezeu. Ce avem deci noi de făcut în familiile noastre ca tați? Să predăm darul credinței? Să pregătim o moștenire spirituală? Și în primul rând, aș zice, să stabilim un legământ cu fiii și cu fiicele noastre. Acest legământ nu trebuie niciodată anulat, niciodată dezmoștenit, așa cum, din păcate, de-a lungul istoriei evreiești, acest legământ, din păcate, repet, spun, a fost umbrit de păcat. Prin urmare, credința aceasta lui Avram este cea care îl face pe el înaintea tăierii împrejur. Înaintea tăierii împrejur îl face să fie prietenul lui Dumnezeu. Partenerul exclusiv. Știți că se spune astăzi un parteneriat în exclusivitate. Dumnezeu și-a permis să aibă un partener în exclusivitate. Și acesta să fie Avram. De ce? Pentru că acest om era, repet, bogat nu doar în cornute, în asine și în boi. Nu doar în conturi bancare. Acest Avram era bogat în credință. Și această credință a trebuit să fie încercată. Credința neîncercată nu e o credință matură. Nu e o credință roditoare. Și credința lui Avram a fost încercată. Cum altfel? Dacă nu, printr-o sfidare a legilor firii. Mai întâi, gândiți-vă, bătrânul Avram, lipsit de prunci, își vede soția frumoasă, iubită de egipteni, odinioară. Dar dacă le frumuseți, frumusețe nu s-a mai văzut de la o vârstă încolo și care, stearpă fiind, râde la gândul că ar putea să fie mamă. Prima sfidare a legilor firii,
Primul act de credință, primul salt în credință e presupus de vestea că Sara i-ar putea face un copil. Avram are credință și așteaptă lucrarea miraculoasă. Și după ce îi se naște fiul, apare cea mai mare încercare a unui tată care și-a dorit din tot sufletul său să primească acest dar. Și noi ar trebui cu toții să vedem nașterea copiilor ca un dar, ca un miracol. Și bineînțeles, când societățile noastre occidentale nu mai cred în Dumnezeu, nu mai văd în nașterea de prunci nici miracolul, nici darul. Însă Avram îl vedea pe Isaac ca pe un mare dar. Avram îl vedea pe Isaac ca pe miracolul care a sfidat legile firii și ce aude el? Chemarea, încercarea credinței. Credința lui trebuia testată. Credința lui de tată trebuia testată și Dumnezeu pare să-i ceară să fie dispus la un sacrificiu. La un sacrificiu suprem, pentru că ăsta este sacrificiul tatălui, să-și vadă fiul pierdut. Clipa în care îngerul apare și tragedia nu se mai petrece, pentru că credința lui Avram a fost încercată și s-a dovedit biruitoare. Biruitoare față de toate fricile unui tată obișnuit, față de toate îndoielile unui om de carne. Această credință a lui Avram a mutat munții, am putea spune, și s-a dovedit vrednică de chemarea lui Dumnezeu. Ce face un tată bun? Crede precum Avram. Ce face un tată bun? Se lasă încercat în credința lui precum Avram. Și atunci el devine părinte în sens și spiritual și biologic. El poate să nască o mulțime de prunci spiritual, nu doar în dimensiunea biologică, un număr limitat de copii, atât cât i-a fost dat. Și sunt, dragi prieteni, oameni în această lume care au această putere să nască din nou suflete, conștiințe, vieți omenești. Pentru că li s-a dat acest dar al paternității, poate chiar mai important decât darul acesta al învățătorului. Avram, omul credinței. Dreptatea cea din credință îl face pe Avram să fie beneficiar al făgăduinței. Și el devine, atenție, părinte al neamurilor la plural. Pentru că apostolul a văzut clipa în care Dumnezeu va deschide darul revelației sale tuturor neamurilor și nu va ține această minunată taină a cunoașterii lui Dumnezeu ca tată doar pentru poporul evreu. În acest fel, prin credință și fără tăiere împrejur. Noi creștini nu mai facem tăiere împrejur. Dar prin credință și fără tăiere împrejur, toate neamurile pot să ajungă la cunoașterea Dumnezeului cel adevărat. Credința însă nu este un lucru pe care să-l pui în buzunar și cu care să te plimbi. Credința este ipostasul celor nădăjduite. Este un lucru foarte delicat. Este ca o floare care poate fi strivită oricând. Prin lucrarea păcatului, prin nesimțire spirituală, prin uitare. Și dacă trăim într-un timp astăzi greu pentru creștini și pentru oamenii credinței, este și pentru că trăim într-un timp în care copiii aceștia sunt chemați să intre în școli, în colegii, unde uitarea e pecetuită cu o ștampilă de la statul canadian, statul american, statul european sau statul român. Uitarea acestei făgăduințe. Ce vrea Norvegia? Oare, în primul rând și în primul rând, ca acest dar al credinței să nu treacă de la Marius și de la Ruth către copiilor. Înainte de orice, asta vor să împiedice, ca darul credinței să fie dat mai departe copiilor, întrucât, firește, societatea norvegiană, care a căzut de mult în apostazie, și statul norvegian, care de mult nu mai crede că trebuie să stea sub autoritate, autoritatea cuvântului Dumnezeu, acest stat norvegian, sper să nu treacă mult timp până ultimii credincioși vii și lucrători ai bisericii dispar și ei de pe acest pământ. Asta este scopul.
ca această credință lucrătoare să nu mai fie vie în sânul familiei. Într-un fel, statul norvegian îi condamnă la sterilitate pe acești părinți care și-au asumat responsabilitatea de a crește 5 copii. Acest abuz, această netrebnicie, această samavolnicie trebuie condamnată în inimile noastre și rugăciunile noastre trebuie sfântețite. Nu numai pentru familiile celor care vedeți că sunt mai mulți la număr, s-au trezit cu copiii luați, ci și pentru familiile celor care aflați, poate, în Occident, încă nu știu ce îi poate aștepta. Mulți nu știu că va veni și aici, poate, în Canada, sau poate și în America, sau poate în alte locuri, poate și în România, vremea când o agenție oarecare, un bar Nevernet, și-aș lăsa toate cuvintele și-aș rămâne cu Never, da? Bar Nevernet, un oarecare bar Nevernet va bate la ușă ca siguranța Partidului Comunist de odinioară și va smulge în mod totalitar și lipsit de orice umanitate copilul de doar 3 luni din brațele mamei care l-a făcut și care l-a îngrijit. Această clipă poate să vină mai devreme decât ne-am așteptat. Și va veni această clipă dacă noi nu vom avea tați buni. Dacă noi nu vom avea bărbați de stat buni, a căror istorie să ne fie cunoscută, a căror valori, ale căror valori să ne fie limpe și transparente. Și dacă acest lucru nu se va întâmpla, timpul acesta de încercare va veni mai devreme. Prin urmare, dragii mei, ca să duc cuvântul la un bun sfârșit, suntem cu bucurie astăzi în preajma istoriei lui Avram. În preajma istoriei celui care a lăsat ceva moștenire nu numai neamului său sau doar familiei sale, ci întregii umanități. A lăsat moștenire credința că Dumnezeu cheamă la ființă chiar și cele care nu sunt. A lăsat moștenire credința că Dumnezeul nostru este un Dumnezeu bun, mult milosâr, că este un Dumnezeu atot știutor și în același timp binefăcător în paternitatea sa. Pentru că Dumnezeu i-a descoperit pe Fiul Său, Iisus Hristos, în Duhul Sfânt, ca fiind, atenție, nu doar stăpân al nostru, ci prieten al nostru. Iisus Hristos a spus apostolilor, nu vă mai numesc pe voi slugi, ci prieteni. Și acolo unde există prietenie, așa cum Dumnezeu l-a văzut ca pe, așa cum Dumnezeu pe Moise l-a văzut ca pe un prieten și Moise l-a văzut pe Dumnezeu ca pe un prieten, acolo unde există prietenie, există iubire și acolo unde există iubire nu mai există frică. Acesta este Dumnezeul nostru. Lui ne închinăm, Lui mulțumim și pe El îl slăvim în vecii vecilor. Amin. Amin. De timp am constatat că a ajuns un lucru și Gabriel Curcăruș și numesc fratele nostru, deși dumneavoastră are funcție politică, deputat. Nu? Am aflat cu tristețe. Bine ați venit totuși în mijlocul nostru.